având în vedere că suntem în mare majoritate prezenți la ședința ordinară a Consiliului Palatului astăzi, lipsesc domnul Pădureanu Simeon și domnul Păturacu Dan Paul. Pădureanu e operat de fier. Și Păturacu are o problemă. Păturacu are o problemă. Declar deschisă ședința Consiliului Local. Înainte de a da cuvântul domnului primar pentru a prezenta ordinea de zi a ședinței de astăzi, în mapele de la comisie ați avut procesul verbal al ședinței din 23 aprilie, ședința ordinară din 23 aprilie. Dacă ați luat la cunoștință de procesul verbal, dacă sunt obiecții la acest proces verbal. Dacă nu sunt obiecții, supun la vot procesul verbal al ședinței din 23 aprilie. Cine este pentru? Mulțumesc, împotrivă, abține. Înainte de a da cuvântul domnului primar, facem precizarea că ședința de astăzi este filmată de televiziunea Exclusiv TV în baza unei acreditări pe care au obținut-o anul trecut, în data de 24 iulie 2018, pe un an de zile. Și având în vedere că legea 544 transparența decizională și ședințele Consiliului Local sunt publice, cred că nu aveți obiecții vis-a-vis de această... Nu am spus acum publice. Și eu am spus-o la fel, și eu am spus-o la fel, dar din păcate am fost cazul. Dăm cuvântul domnului primar pentru a prezenta ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind aderarea Comunei Iasău la Asociația Localităților și Zonelor Istorice și de Artă din România. La punctul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea completării inventarului domeniului public al Comunei Iasău, județul Bacău. 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea încheierii unui contract de închiriere având ca obiect teren cu destinație agricolă aflat în proprietatea Comunei Iasău. 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de analiză și acoperirea riscurilor al Comitetului Local pentru Situații de Urgență a Comunei Iasău pe anul 2019. 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației anuale la Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Bacău, ADIBU, OAPA. Probleme diverse și modificări la ordinea de zi pe parcursul acestor zile de când ați fost convocați. 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea documentației de avizare a lucrărilor de investiție DALI, a indicatorilor tehnico-economici și a devizului general la obiectivul reparației capitale partea carosabilă a drumului DC-146 său, APA său, Bartea. 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației anuale la participarea la patrimoniu Asociației de Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubritate. 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea pentru filmarea și difuzare integrală prin servicii de înregistrare audio-video a ședințelor Consiliului Local Iasău și a evenimentelor culturale aprobate de Consiliul Local și organizate de Primăria Iasău. Inițiator domnul Bobei Cănelu. 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea contului de încheiere a exercițiului bugetar pentru anul 2019. Inițiator primar. Cam asta e. Deci, ordinea de zi este aceasta. Dacă mai sunt și alte probleme care sunt înscrise la ordinea de zi. Dacă nu supun la vot ordinea de zi, cine este pentru? Cine este împotrivă? Cine? Nu am nimic. Deci, la primul punct al ordinei de zi, dăm cuvântul domnului primar pentru a prezenta proiectul privind aderarea Comunei Iasău la Asociația Localităților și Zonelor Istorice și de Artă din România. Dumneavoastră, în ședința de comisie, cred că l-ați lecturat. E vorba de... Se aprobă aderarea Comunei Iasău, județul Bacău, la Asociația Localităților și Zonelor Istorice și de Artă din România. Se aprobă cotizația anuală de 0,05 lei locuitor pe an. Se va avea în vedere populația stabilă conform recensământul populației din 2011.
Articolul 2, conducerea la îndeplinirea prevederilor prezentei hotărâri, se însărcinează, se încredințează primarul comunii ASU, compartimentului proiectare, investiții și achiziții. Prezenta hotărârii se comunică instituții prefectului, asociației respective, compartimentul proiectare, investiții, achiziții și se va duce la cunoștință publică prin afișaj. Dacă sunt probleme. Da. Deci, domnilor colegi, ați obiat proiectul de hotărâre, dacă sunt discuții pe marginea acestui proiect de hotărâre. Dacă nu sunt discuții... De acord. Cât mai multe asociații numai să le... Da. Putem implementa. La vot. Problema este... m-ar fi interesat așa la cât se ridică această cotizație. Păi dacă e 0,05, cât? 6,600. 6,600. 6,600. 6,650 de lei. Pe an. Da. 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 Deci dacă nu suntem... Dacă cât suntem înscriși și cât plătim degeaba pentru toate asociații, care, asocierile care le avem, un om sau minus, 300 de lei, 350, 400 de lei. Supunem la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotriva, abțineri? Unanimitate. Proiect de hotărâre altul privind aprobarea completării inventarului domeniului privat al comunii Iasău. Este vorba de despre autocamionul. Microbuzul, ultimul. Da, microbuzul, da. Ca să se completează anexa 1 HCR, da, din 45 autovehicule, cu poziția 6 conform anex, face parte integrantă. Vorba de al doilea microbuz, cuprinzând bunurile care alcătuiesc domeniul privat al comunii Iasău. Da, și este tractorul, este remorca basculabilă, autoturismul MCV, autoturismul Logan la poliția locală, microbuzul Opel, așa, și microbuzul ultimul, nou Renault. Asta. Și camionul nu face un mic. Nu l-am trebuit să matriculăm. Dacă sunt discuții vis-a-vis de acest proiect, dacă nu spunem la vot, cine este pentru? Împotriva, ținem unanimitate. Privind proiectul hotărâre privind aprobarea închirierii unui teren cu destinație agricolă aflat în proprietatea comunii Iasău. Se aprobă demararea procedurilor privind închirierea terenului cu destinație agricolă în suprafață de 618 metri, situat în comuna Iasău, sat Iasău, înscris în cartea funciară. Chiria este cea stabilită prin hotărârea Consiliului Local din 2018, prin stabilirea impozitul și taxe locale, cum și a taxelor speciale. Perioada de închiriere. Așa, perioada de închiriere, 10 ani, prelungirea contractului de închiriere se va face prin actul adițional. Conducerea la depriere rămâne... Da. E vorba de un teren pe malul apei, lângă vagonul, unde l-am mutat din cauza șantierului. Da, omul e de mult, o mai avut, s-a împlinit termenul și... Prima casă. Da, prima, pe dreapta. Dacă sunt probleme, dacă nu spuneam la vot, cine este pentru? Mulțumesc, împotriva, abține. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de analiză și acoperire a riscurilor a comitetului local pentru situații de urgență în comuna Iasău, pe 2019. Se aprobă planul de analiză și acoperire a riscurilor comitetului local pentru situații de urgență a Iasău, pentru anul 2019, conform anexei. Conducerea la îndeplinirea prezentei răspund primarul comunei Iasău, compartimentul protecției civilă. La data intrării în vigoare a hotărârii se orice dispoziții contrare și încetează valabilitatea. Prezenta se comunică instituției prefectului compartimentului stare civilă și pe site-ul instituției. Dacă l-ați studiat, da, el este un model tip. Proiectul este destul de stufos, eu l-am parcurs. Da. Înainte, timp publicat pe site-ul primăriei. E verificat. Dacă aveți discuții vis-a-vis de acest
plan de analiză și acoperire a riscului. Da. E făcut de specialist normal și nu știu dacă... E specialist în situații de urgență. Dacă nu sunt discuții, îi supune la vot. Cine este pentru? Mulțumesc, împotrivă, abținere, unanimitate. Următorul proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației anuale la Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Bacău, ADIB, OAFA. Și preambulul și după aceea se aprobă cotizația anuală la patrimoniul Asociației Dezvoltare Intercomunitară Bacău, ADIB, în cuantum de 100 de lei. Se mandatează primarul, având calitate de reprezentant al Unității Administrative Teritoriale, în adunarea generală a Asociației Dezvoltare Intercomunitară Bacău, să voteze în conformitate cu prevederea articolul 1 din prezenta hotărâre. Prezenta hotărâre va fi comunicată persoanei nominalizate la articolul 2, așa, Asociației Dezvoltare Intercomunitară Bacău, prefectul județul Bacău și va fi adusă la cunoștință publică în condițiile legii. Da. Cotizația anuală, care știți, de 100 de lei. Dacă sunt discuții? Nu așa. Dacă nu, spune la vot cine este pentru. Altul. Proiect de hotărâre pentru aprobarea documentației de avizare a lucrărilor de intervenție DALI, a indicatorilor tehnico-economici și a devizului general pentru investiția refaceri capitale, parte carosabilă, pe DC-146 la kilometru 0 la kilometru 6, comuna Său, județul Bacău, pe APA și se aprobă documentația de avizare a lucrărilor de intervenții, DALI, indicatorii tehnico-economici și devizul general pentru investiții, reparații capitale, parte carosabilă, pe DC-146 kilometru 0 kilometru 6, comuna Său, județul Bacău, satul Asău și APA Asău. Lucrările de reparații în carosabile existent pe DC-146 la kilometru 0 la kilometru 6. Lucrări de ranforsare, sistem rutier existent pe DC-146 tot de la kilometru 0 la 6. Lucrări de siguranță a circulației, marcaje rutiere. Știți că drumul ăsta, adică nu a fost din 2004 făcut în proiect plus apart, pe atunci nu se cerea marcajul. De câte ori am încercat, noi am mai avut tentativă să facem ordine cu circulația. Am găsit la Bacău o firmă care încerea 20.000 de lei. Numai să facă, trebuie aici în curbul continuu, numai proiectul. Și atunci tot am zis cu gândul că odată la o reparație o să fie prins. Și asta e. Așa. Valoarea investiției fiind de 3.893.219,09 lei. Așa, inclusiv TVA-ul, din care construcții montaj, 3.451.747,36 lei, inclusiv TVA-ul, conform devizului general anexat, care face parte integrantă din HCL. Consiliul Local al Comunei Său, județul Bacău, puternicește primarul Comunei Său, Constantin Răzărescu, ca responsabil legal de proiect. Prezenta hotărâre va fi comunicată instituții prefectului, primarului comunii, compartimentul financiar contabil, resurse umane, compartiment de dezvoltare și va fi afișat pe site-ul local Comunia Său. Da. Discuții, vă rog. Sursa de finanțare. Aveam prins așa spune. Ne-am gândit împreună cu domnul vice, ne-am gândit în urma unor discuții cu alți factori de răspundere de la județ să apelăm la programul de dezvoltare și investiții, nou program cu fondul de dezvoltare și investiții. Asta spune că poți să iei bani pe o durată de până 30 de ani, după aia să veniți la 20, cu dobândă foarte redusă, dar ce se întâmplă? Trebuie să ai documentația, când este să o depui, că dacă îi scarpi în mod, până le faci, s-o umplut. Cei care trebuie să ia și nu mai sunt bani, că banii domnului. Mă gândeam dacă suma acoperă, și dacă se potrivește cu ceea ce studiul care a făcut să înainte, în urmă cu două luni, când a venit firma aia care ne-a făcut o simulare și să vedem unde trebuie tăiat, unde trebuie cărpit, sau unde trebuie schimbat integral. Și atunci era undeva la 28 de milioane. Și acum mă gândesc că cu 3-4 milioane cât am putea, ce am putea face din
Nu e 28, e 38, dar e 28 a fost aia. 28 a fost aia, ce armă? 38. Aia e un divizie estimativ. Să plombeze niște găuri, să-i tragă aici, e un fosare, un fostrat de... Există documentații și făcute de drum proiect, care e meseriași. Eu zic, ajunge banii, mai mulți decât... Dacă să facă treaba bună, că așa poți să-i trage un cărpește alea, că-i trage un strat... Nu, asta e ideea, și ai lucrat banii. Și ai lucrat banii și... Da. Ca tot ce ieftin. Da. Singura chestiune, domnul primar Vitalina Purnes, cea legată de faptul că noi n-am terminat încă să reparăm și să facem digurile, ce-a pus el la venim acolo la Gheorghe Babi, cum îi zicem noi, punctul termin. Da, alea se termină. Să termină lucrarea? Păi ce vedeți dumneavoastră, ce vedeți dumneavoastră anul ăsta numai dacă le depunem. Și s-a putut la anul. Și atunci, vorbind împreună cu domnul Vici, zic, bă, hai să-l mai... cărpim, mai cheltuim niște bani, să nu-l lăsăm să distrugă complet, că dacă nici nu te apuci de el și nici nu-l cărpești, că asta e treabă de durat, asta se va executa după ce spun specialiștii și care e vorba de finanțare, zice, cam 2 ani de zile, dacă reușești. Și atunci, dacă tot trebuie făcut și ramforsat, făcut cu plasă și cu ce trebuie. Domnul primar, o întrebare, dacă... toate reparații capitale la drumul ăsta. Nu prind nici podul ăla la Mogea. Ăsta se termină la kilometru 6. Acela nu-i prins. Băi, că iar trebuie mereu... Podul la Mogea? Da. Podul la Mogea, da. A fost, asta mai fost prins. A, podul la Mogea? Da. E pe aceea, din același sector de... Nu-i prins podul. Dar nu-i prins. Podul nu-i prins. Aici îi spune numai calea de rulaj. Și siguranța rutieră și... Acolo sunt trecoare și astea. Și siguranța rutieră, cel care ne domnește studiile o să stabilească... Dar podul nu le-a înseamnă. Am avut și am refuzat. Dacă nu i-am spus... La sumele care erau... Crezi că de alte sume? Sincer vorbind, eu mă uit la suma cu TVA pentru marcaje rutiere, pentru 6 km de marcaj rutier, 1.700.000. Și podul era mult? Nu întreb, întreb și eu. Marcaj rutier, 6 km, 1.700.000. Păi, mai bic, știi când mai întreb de două ori, sumă... zice, a, dacă îi nu-l lasă, nu-l mai faci. Nu, dar e o sumă imensă din punctul meu, pentru cât îi vor să folosești fratele meu ca să faci acolo. Dar ăla era și cu proiect, nu? A, vezi, trebuie să ai omul grăia să nu-i tremuri în mână. Da, are mașina aia să duce, că avea plătit. Da, nu știu, asta, chiar nu-ți nici nu cred că să... Cine specialist pe domeniul ăsta să spună cât și cum ar face. Eu în comisie... Să dea domnul să aprobi proiectul și finanțare și tot ca să vedem noi peste 2 ani făcut. Că ai zis că acum se lucră cu canalizarea, o mai lungim, mai cărbim, mai trece o iarnă, dar după aceea trebuie să... Acum vă spun ceva. Îl arunci. Normal și logic ar fi băgat în proiectul ăsta, dar uite că nu ne-a venit în gând la nimeni, să băgăm și treaba cu podul ăsta. Acolo trebuie. Dar eu i-ai făcut. Adică să ăsta e Daliu. Ăsta e Daliu. Ai proiectul la podul. Apropo de prețuri, chiar cu colegii consilieri, că nu putem face o altă urgență. Să proiectantul să ne prezinte, domne, pentru ce? Nu e scorurile astea, nu e prețurile astea. Dar nu vine să-ți dețe proiectantul. Atâta timp, măcar vine că să-ți accepte o finanțare care nu e din bugetul local. Atunci să mai stăm de vorbă cu ei, chemăm aici. Poate îi suportă anumite modificări și prinde și dar nu putem amâna și să adăugăm nu, și... Nu, nu poți amâna. Sau măcar să facem o specificație. Eu zic, stabilim așa în caz de se declanșează ce ai spus de pui acolo, dar noi sunăm de mâini dimineață, îi sunăm. Haideți, vrem coace. S-au adăugat un amendament acolo? Da. Nu, mai trebuie alți bani acolo. Adăugăm 2-3 miliarde și știi că faci treaba ca mai degrabă nu-l marcăm și facem mai faci treaba ca trebuie marcat drumul. Trebuie marcat drumul. Circulația a crescut, mașini multe, n-ai cum de e sursa de finanțare. Dar nu este niciuna până la urmă. Nici așa, nici așa. Păi da, dar dacă nu ai documentație, nu-i poți să le pui. Trebuie documentație, pentru că nu ai documentație, nu poți să le pui. Ba, nu știu, trebuie să cereți și autorizați construcții. Băi, adică e încărți sau bani, faci autorizați construcții. Putem face o treabă, să amânăm asta. Și dacă o fie, îl chemăm urgent, că îmi vine să facem o extraordinară, că doar ce tot noi ne adunăm. Să nu dăm la treabă. Oricum, ei ne-au cerut nouă pentru documentație. Dacă tot e de făcut să-l facem ca poate, 1, 2, să vedem ce înseamnă la ei lucrări de raforsare care sunt de 3 ori mai mari decât lucrările de asfaltare, ca și sumă. Aproape de 3 ori mai mari. Ei când ne-au făcut o ofertă de asta, de la un cap la celălalt.
o ofertă de asta pe hârtie, pentru proiectare, pentru asta, Daliu, 155.000 de lei. Și până la urmă, prin telefon, m-am tocmit, ăsta îmi șoptea vicile și l-am adus la 65.000, că dacă nu, nu-l mai facem, zic, nu avem bani, nu avem... Și-o lăsat-o. Dar chemăm-o coace, dar nu vreau să ne gândim pentru 2-3 ani. Da. Corect. Cea mai bună soluție. Da. Deci o amânăm. Spune-mi la vădă. Da, să amânăm. Sunteți de acord să luăm în discuție în președinție extraordinară după ce discutăm cu proiectantul? Să vedem ce spune. Imediat. Da. Dar sunteți de acord. Dar repede. Cine este pentru? Sigur, dar să se va ocupa de mari promici. Foarte bine. Poți să poate dumneavoastră de acord. Abținere întrebați? Sau pentru că el acum zice... El a votat pe domnul. Ce scuze? El... Uite pe el. Uite pe el dacă i-a dispus la faptea disociale. Eu am vizualizat-o de aici. Mulțumesc. Eu știu să-mi scuze. El spune acum, domnule, eu nu mai pot umbla. A apărut lucrare, spune un tub la rață acolo, de la Valea de Gatea. La noi. Și zice, domnule, nu se mai poate. Asta e făcut, asta e socoteala. Ăla cu rezistența, cu expertiza drumului, nu a trecut. Dar adică când vreți dumneavoastră, cumpărați un tub. Îl tăiem noi repede și-am vorbat. Nu, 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 nu-i de asoară. Și-l pui, faci o led de cămin și... Eu am fost cu ei. Mi-am arătat atunci, exact cum trebuie cineva. Acolo, la botă, la mine, dreptul meu, nu se lasă drumul, mai se făcă două cum. Nu mai dați doar din casă, se vă înregistrează. Bine, următorul. Proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție. A bugetului de venit. Cotizație. Cotizație. Adisul. Am luat-o mai repede. Da. Proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației anuale la patrimoniul asociației de dotare intercomunitară pentru salubritate Bacău. Adisul. Se aprobă cotizația anuală patrimoniul asociației de dezvoltare pentru salubritate în quantum de 6.000 de lei. Se mandatează primarul comunii, având calitatea de reprezentant al unității administrative teritoriale în adunarea generală a asociației pentru salubritate să voteze în conformitate cu prevederea articolului 1 din prezenta hotărâre, precum și după cum urmează. Pentru așa cum urmează. Acum e vorba de cotizații. Cotizații la comunii. Da, între 5 și 10.000, 6.000 de lei. La municipii, la județul Bacău, a județului, e 1.000.000, 600.000 de lei municipiul Bacău, Onești, 100.000 de lei, cam asta e cotizația. Avem și plătim de toate. Aviz chiar că plătim de toate și destui. Deja... Nu mi se pare normal, dar... Deja valoarea gunoiului de multe ori depășește valoarea impozitilor pe teren și clădiri, care se mai plătim. Da? Deci plătim și cotizații, și ați mediei, plătim și gunoiul, și... Nu plătești, mai plătești și penalizări. Un miliard. Toate se plătesc în lumea asta. Da. Da. Discuții de bizarre de... Ce știi? Tragi un pic de timp. Având în vedere că... Te vin ședința înainte de program. Având în vedere că... Sunt taxe impuse deja prin adunarea generală a insulului. Deci am putea discuta. Cine este pentru? Se chemăm pe doamna contabil, numai potriva, ține? La execuția bugetară. Da. Se chemăm pe doamna contabil. Păi știu, dar până vine ea. Nu? E drumul altul. Următorul. Așa. Domnul doctor, te rog frumos, zi romanii ca să suni la Elena. Doamna Marii Mica nu este. Domnul Bobic, vă rog frumos proiectul cu filmare. Păi da, am depus acolo. Dar prezentați-l dumneavoastră. Am mai fost prezentat odată în altă sesiune. Și oricum, chiar dacă nu era prezentat acest proiect, conform legilor care le-ai cuvântat mai înainte, tot trebuia filmat. Eu fac datoria să dau cuvântul inițiatorului. Are emoții de la viață. Păi și ce? Îmi dați voie să-mi le citesc eu?
No. Însă ce amendamente, ce amendamente s-au mai adus la el, dacă s-au respins odată? Dar nu, nu dau citire imediat articolelor și după aceea nu spuneți punctul de vedere. Deci se aprobă filmarea și difuzarea integrală a ședințelor Consiliului Local a Său și evenimentelor culturale aprobate de Consiliul Local și organizate de primăria Său, de către operatorii TV acreditați de Comuna Său. Articolul 2. Se aprobă finanțarea din bugetul local pentru organizarea și achiziționarea de servicii de înregistrare audio-video a ședințelor Consiliului Local a Său și a evenimentelor culturale aprobate de Consiliul Local și organizate de primăria Său. Cu ducerea în deplinire, prezenței se încredințează primarul și compartimentul proiecte investiții achiziții publice. Prezenta se comunică instituție prefectului, primarului, compartimentului financiar. Mai citiți tot articolul 2? Da. Vreau să vă imediat. Deci articolul 2 se aprobă finanțarea din bugetul local pentru realizarea și achiziționarea de servicii de înregistrare audio video. Asta este proiectul. Avem prețul imediat, vi-l citesc. Deci atât de în expunerea de motive. Înregistrarea audio-video a ședințelor Consiliului Local și a evenimentelor culturale aprobate de Consiliul Local și organizate de primăria Său este de aproximativ 500 de lei lunar și 6.000 de lei an fără TVA. Păi asta și pentru ședințele Consiliului Local și pentru evenimente? Sau ce înseamnă? Așa spune înregistrarea audio-video a ședințelor și a evenimentelor culturale. Păi domnule, dar noi avem, de exemplu, un spectacol și cine se întreabă. Ce se numește un eveniment? Păi și dăm 5.000 de lei? Domnul președinte, el este așa. Dacă așa o ședință. Vă rog să-i dați voie domnului Bobegă să ne spună că dumneavoastră este inițiatorul proiectului. Pentru că este... pentru toate evenimentele care se petrec în comuna Său, numai ședințele de consiliu. Da, da, dar limitat cu 6.000 de lei. E și evenimentul. 6.000 de lei, sumă, dacă înțeleg 500 de ședință, 6.000 de lei. Este un preț aproximativ, pentru că el este în achiziții publice, iar e cod CPV acolo. Nu poți să ieși aproximativ, când noi votăm un proiect de hotărâri care scrie 6.000 de lei, să-i spui aproximativ. Asta spunea Nelu Bobeică în urmă cu un an. Trebuie să lămurim și problema asta. Deci ăsta, prețul este preț de achiziții CPV-ul ăla, acolo cu o sumă... 6.000 de lei. 6.000 de lei. Dacă s-o continuăm, dacă nu se poate achiziționa așa ceva, să modifică hotărârea. E foarte bine, dar trebuie să prindem în această hotărâre. Că am spus 6.000 de lei, sumând 12 luni acestei de lei. Hai să putem părerea unui. Și alte evenimente culturale din ce bani le finanțăm atunci? Hai să spunem domnul Breanu, că mai aproape de... Am o veste foarte bună pentru dumneavoastră. Prețul va fi doar 470 de lei. Am rămas cu 100 de lei. Dar stați un pic, că vreți mai departe. Pentru evenimentele culturale, sportive, sociale, interviuri, ce-o mai fi, este același preț. Pentru că vorbim de de evenimente separate. Vă dați seama noi dacă am venit de 4 ori într-o lună, nu se justifică. Tocmai de asta mai citiți-o, dați-o un pic, lucru. Într-o deci lună. Faci contractul doar de 470 de lei, iar restul urmează să ținem pentru firmarea zilor cu oameni. Toate factura separată, o să aveți într-o lună 1, 2, 3 evenimente. Dați-o un pic. Deci o ședință de consiliu poate să dureze 2 ore. 470 de lei, 4 ore. Un eveniment durează dimineață până seara, la același preț când luați și veniți și a doua zi. Noi venim. Dar noi, bine. Alte televiziuni nu, ei au alte prețuri mai mari. Haideți să vă mai spun de ce facem lucrul ăsta și vrei să vă ajutăm. Da. Scopul televiziunii noastre este de a promova județul Bacău. Ăsta a fost lucrul cu care am plecat. Trebuie să recunoaștem că noi mai avem niște surse de finanțare. Eu chiar acum am accesat un proiect european și primesc 1,5 miliarde, tot pentru promovarea județului Bacău. De aceea noi, exclusiv TV, ne putem permite să venim doar la prețul ăsta, adică un preț rezonabil, care ne acoperă cheltuielile de drum și pentru cameraman. Noi nu ne-am propus să câștigăm bani din bugetele primăriilor. Noi ne-am propus să ajutăm primăriile. De aceea să înțelegeți că nu fac o chestie, îi spun, doamne, noi avem bani și vrem. Nu. Noi vrem să vă ajutăm și vrem ca bugetul local să nu fie afectat foarte mult,
ci doar cât să ne decontăm noi cheltuielile. Și sper să apreciați acest lucru din partea noastră. Ei, la da. 30 de lei ce ați vrut să reduci? Ca să fiu corect, deci avem în vedere ședințele care costă 470 de lei. Asta e să fie un contract foarte clar. Pe lângă asta se pot pune în contract acolo. Dacă se solicită evenimente suplimentare, indiferent de durata, că e 4 ore, că e 6, cu domnul inginer am filmat și 8 ore și 10 ore și n-am cerut niciun ban în plus. Noi ne-am propus să fim o instituție serioasă și să nu supravoltăm... Nu mai filmați, nu faceți reclamă. Deci, nu, vă spun foarte sincer. Asta, noi aveți un partener. Noi ne nu ne dorim să cerem... Nu știu, noi vrem să fim o televiziune serioasă în mod normal. Dacă am avea noi o finanțare suficientă, probabil că nu vă ceream absolut niciun ban. Dar, din păcate, e totuși o distanță de la Onești până aici și oamenii trebuie și plătiți. Trebuie angajați cu cărți de muncă. Nu mai evenimente. Deci, se facturează separat evenimentul, că nu o să fie multe. Dar noi să avem un contract cadru de 470 de lei și când ne chemați cu cel puțin 3 zile înainte pe e-mail, da, să putem așa, cu mare drag venim și tot cu 470, indiferent de câte ore durează evenimentul. Am să mai citesc eu o dată articolul 1 ca să fie foarte limpede de funcționă hotărârea. Se aprobă filmarea și difuzarea integrală a ședințelor Consiliului Local al său și a evenimentelor culturale aprobate de Consiliul Local al său și organizate de primăria său de către operatori acreditați. Da. Deci sună foarte clar. Deci, și ședința și celelalte evenimente. Dar serviciul ăsta va fi aprobat, prin atribuit prin licitație publică? Păi avem pe SICAP. Este 470 de lei UAT comune. Avem e posibil să se înscrie și alte firme. Păi, e posibil să se înscrie și alte firme. Păi foarte bine. Dar nu vine nimeni cu prețul ăsta, vă spun. Păi, niște... Care vine are un interes. Nu. Păi, durează până la urmă, chiar sunteți mamă și tată pentru noi? Nu, nu, interes, nu, nu, dacă vorbim sincer, dar este să, să fiți domnule, spune-ne de mare echipă ca să fie interesul la toți. Ce mai vrea să facem? Ce mai vrea să facem? Producția de filme, de informare cu denumirea de achiziție, înregistrarea audio-video a ședințelor cursului și a evenimentelor culturale aprobat în momentul în care se achiziționează un produs pe cod CPV trebuie să aibă complet toată denumirea lui. Și el corespunde cu articolul de hotărâre. Nu mai interpretează. Deci ăsta este domeniul prescris CPV. O să-ți poate. O să-ți poate pe SICAP și dacă o să mai fie și altă firmă. Dar sigur că nu are nicio sensă și pe domnul doctor. Din acest punct de vedere, dacă o firmă vine cu un preț mai mic, noi suntem de acord, nu avem niciun fel de problemă, o să mai venim și noi din când în când pe cheltuiala noastră, așa cum o facem și astăzi, nu ne deranjează. E foarte bine dacă vine un alt operator care să ia mai puțin bani. De ce nu? Că noi nu venim aici să fim neapărat noi. Da. Poate să iei piață liberă, dacă vor alții să vină mai ieftin, nicio problemă. Important este următorul lucru, că nu puteți da acest serviciu de unei firme de presă. Deci nu, firme de presă. Nu poate fi un om care filmează pe la noi și vine el să... Pentru că nu vă veți vedea nicăieri. Asta este ideea. Adică nu apare nici pe cum. Dar doamna întreabă că e obligatoriu să filmeze, dacă conform. Este lege conform. Deci nu, doar să nu fie... Nu, nu e obligatoriu. Nu, nu e obligatoriu. Nu te obligă. Legea în cazul verbal al ședinței, dar se pare aici pe primărie. Ședințele sunt publice, vreau ce este ora. O să fie aici și nu trei televizori. Domnul Vici, vreau să ați spune. Domnul Vici, aveam trei întrebări la una. Domnul Vici, aveam trei întrebări la una, s-a răspuns deja. Deci una la mână. Pentru noi, dacă acum o lună sau acum două luni am respins acest proiect și s-a venit cu exact aceleași lucruri, de ce s-a mai pus în discuție acest proiect de hotărâre? Aduceți-vă aminte cum s-a respins acel proiect de hotărâre, că s-a votat, nu, s-a votat doi oameni împotriva unuia. A interzis ca proiectul să fie reușit. Dar aduceți-vă aminte, nu a fost altceva. Nu a fost altceva. Nu a fost altceva. Nu a fost altceva. Depui la infinit. Eu în clipa în care am depus un proiect, pentru trecerea de pe CMI pe SC, mi s-a cerut cu dosarul aruncat așa, vii și îmi spui ce cheltuieli faci. Da?
Ai avut relație. Ei, aici cam așa. Aici cheltuie. Da, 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 dar nu era, dar nu era problema dumneavoastră că nu este cheltuiala dispensabilă. Era cheltuiala mea proprie și personală. Haideți să nu transformăm ședința producției. Una era treaba asta. La a doua întrebare domnul mi-a răspuns pentru ședința de astăzi, dacă se plătește. Și a zis că nu, pentru că nu trecuse încă hotărârea astăzi, nu? Și a treia, dumneavoastră, în iulie terminați acreditarea. Vreți să facem contractul pentru un an de zile, dar dacă nu o să mai fiți acreditați din iulie, ce faci? Nu, acreditarea ești obligat. Eu vă întreb, dumneavoastră... Vă dau răspuns. Da. Acreditarea este valabil pe un anumit termen. Dacă între timp există un contract, nu mai e nevoie de acreditare, pentru că se înțelege că firma respectivă, respectiv Exclusiv TV, este obligată să-și desfășoare contractul. Acreditarea este în condițiile în care... în care televiziunea vine și cere și va anunța, așa este de bun simț, cere acreditare ca să anunțe, domnule, noi participăm la ședințe. Cei care pot să vină și alții fără acreditare, nu e o problemă. Dar e o chestie de bun simț, adică dacă presa cere politicienilor și celorlalți să respecte legea, atunci și presa să respecte legea, pentru că legea spune, nu poți, legea 52 spune așa, ședințele de Consiliu Local pot fi publicate, e vorba de publicare, nu de filmare. Pot fi publicate doar în condițiile legii 544, care ce spune? Că trebuie să fii presă. De aia am făcut precizare, există cadrul legal, nu poate filma, nu are voie un consilier local să filmeze ședințe, nu poate veni un cetățean cu aparat să filmeze. Pentru că legea este foarte clară, în condițiile legii 544. Deci acea acreditare, dacă expiră în timpul contractului, nu e o problemă. Este necesară doar pe perioada când nu există contract. Știți care este problema? Că de un an de zile, de 10 luni, nu v-a durut atât de tare sufletul de al său să veniți odată gratis să filmați. Și chiar am solicitat de două ori. Dar cum veniți și cereți să plătim? Nu, greșiți. Eu v-am rugat să veniți și v-ați refuzat. Stați un pic. Deci nu merge pe rugăminte și pe telefon. Aveați acreditare? Nu. Dacă îmi permiteți, domnule. Dar aveați acreditare atunci și v-am invitat. Nu e adevărat. Nu e adevărat, dar nu aveți acreditare. Acreditare o aveți acum. Cum ați adevărat? Ați acreditare? Aș fi invitat să vină să nu fie ceva. Deci ați refuzat. Și domnului Dogariu i-ați răspuns că veniți când vreți dumneavoastră. Exact, neavând contract normal. Dar aveți acreditare. Acreditare nu înseamnă obligația de a veni. Haideți să vă spun un lucru. Noi nu suntem obligați să facem. Știu, Doamne ferește. Nu mai vorbim, nici nu putem mai firmea. Dacă îmi permite să vă răspund la întrebare. Dați-mi voie să vorbească și dumneavoastră. Dați-mi voie să vă răspund la întrebare. Deci, eu nu pot veni pe baza unui telefon. Eu trebuie să am un e-mail. Ori acel e-mail trebuie să vină ori din partea Consiliului Local, ori din partea primăriei. Deci eu mi-ați comunicat. Păi nu ne-ați trebuit un e-mail. Ce v-am spus, domnule, nu pot veni nici pe baza unui e-mail. Și vă mai răspund în continuare, dacă îmi permiteți. Noi am făcut o cerere în acest sens, dar știți că noi respectăm legea. Eu avem cerere, domnul primar știe, noi am depus în scris aici să ne anunțe ședințele Consiliului Local. Ce vreți mai bună credință din partea noastră? Ori e prima oară când sunt anunțat prin e-mail. Noi din aștept că discutați că chestiunea asta. Am primit din partea cui? Din partea oate... Doamna secretar. Deci, credeți-mă... A sunat dumneavoastră la doamna. Exact, doamna dar am depus și cerere. Nu știu unde era. Am depus cerere. Și zic, deci eu nu puteam să vin fără să fiu anunțat. Eu când am solicitat, de ce nu i-a spus, domnul Vici, trebuie un e-mail. Și eu dar doar știa și a doua... Eu nu v-am spus că nu vin. Nu ați vrut, domnul. A spus, domnule, ne trebuie. Dar v-am spus că există cerere. Are filmat un an și ceva vreme. De un an și ceva avem cerere la domnul primar ca să facem un contract și... Păi, am toate documentele. Păi bun, hai să trecem. Domnul Dogariu, vă rog. Vreau să vă spun un lucru, că tot vorbea de bună voință domnul Gureanu. Eu mă bucur că s-a întâmplat astăzi. Vare loc că s-au respins când a fost și nu s-au mai filmat. Oamenii trebuie să înțeleagă de ce nu am mai văzut filmarea. Bun, ea, fiecare după cum putem. Dumneavoastră știți foarte bine că v-am rugat, a spus, în prima fază mi-a spus că nu puteți veni fără bani. Ne-am oferit, v-am spus, plătim noi, consilierii, strângem noi. Că oamenii trebuie să cunoască adevărul. Ați spus că nu veniți, că v-a rugat domnul primar să vă retrageți două luni, trei luni, urmând ca el să vă suni că nu are nevoie de scandal, de panoramă, nu știu ce. Asta le-am vorbit noi doi, la telefon. Dumneavoastră știți foarte bine. Și dumneavoastră, și acum este bine că ați venit, dar nu putem. Nu putem să ținem neapărat că veniți din bună voință și vi se rupe inima pentru noi. Bine că va trece, sper să treacă proiectul ăsta, ca oamenii să ne vadă. Dar vis-a-vis de bună voință și de bunătate și de
Asta e ca relativ. Băi, oameni buni, a fost ce a fost, a fost zile, oameni au văzut acum, lucruri esențiale și importante. Vreți să filmeze sau nu tot din proporție. Păi nu, dar era obligat să spun... Nu, nu, domnul primar. Trebuia să spun că noi toți am insistat pentru filmare, ca oamenii să înțeleagă. Și nu s-a putut, bine că s-a putut asta, să vedem cât țin. Și noi am depus documentele aici la primărie. Foarte bine. Și am domnul să ținem contra și de acredit. 10 ani de acum. Mă rog, dacă mai sunt și alte discuții, haideți că nu mai sunt inutil. Dacă mai sunt alte discuții. Deci am înțeles foarte clar, se va face licitație transparentă, cine va câștiga va încheia un contract. În contract se va preciza exact... Se va preciza în contract exact sumele pe care se merge ca să nu mai fie dubii. Dacă deci, ca să răspund și domnul Răzan, deci l-am depus din nou proiectul ăsta. Deci știți că nu se poate pune în aceeași lună două proiecte. L-am pus în luna asta, pentru că a fost respins rândul trecut. Tot cu ajutorul dumneavoastră, care erați foarte supărați. Păi și dumneavoastră nu trebuie să fiți supărați acum, că atunci au fost așa. Dacă atunci l-am pus pentru binele public, astăzi tot pentru binele public. Și acum haideți să vedem pentru binele public. Mai sunt alte probleme, vă rog. Vreau să întreb, doamna Boveică, dacă ați făcut un studiu de impact până ați ajuns până la concluzia asta? Deci ați studiat, stat de vorbă cu locuitorii comunei sau cum ați ajuns la proiect? Și eu când am depus un proiect așa, mi-a zis că nu am să citesc. Vreți să vă citesc expunerea de motive? Pentru comună este un efort financiar și mă gândesc că ar trebui să studiem puțin, să vedem. Păi da, dar rândul trecut nu l-am explicat. Doamna, atâta timp cât domnul Ureanu spune că lasă-mi suma asta, nu știu dacă e impact era atât de mare financiar, dar impactul, vă spun eu cu siguranță, nu știu dacă domnul Bobei că are argumentele să vă răspund chiar acum, că dacă a fost studiu din impact, e cam greu de făcut studiu din impact, dar dacă stai cu cineva de vorbă pe stradă, te întreabă, bă, dar de ce nu se mai filmează ședințele Consiliului Local? Păi eu m-am stat de vorbă cu locuitori ai comunei de... Și ce v-au zis? Mi-au zis așa, așa panorama, ca la voi în Consiliu. Trebuie să vadă panorama și altceva. Dacă asta suntem în stare, să vadă oamenii. De acum așa este. Așa trebuie să ne vedem. Deci eu am un principiu, dacă cu noi suntem ăștia, cu ăștia defilăm. Așa trebuie să ne vadă lumea cum suntem. Dacă nu sunt aceste filmări, sigur nu ajunge la populație. Te ascunzi de panorama. Haideți, lungim discuția inutil. Supunem la vot... proiectul, cine este pentru? Și nu ieșiți ca număr. Și ar trebui să fie 4, că nu e să 13. A, nu. A plecat doamna Elena, nu votează. Domnul Luca, la serviciu cu urgență să se prezinte. Da. Deci, având în vedere că proiectul ar fi trebuit să treacă cu 50%. Majoritatea membrilor prezenți. Majoritatea simplu. Proiectul a trecut. O trecut 9 din 13. Deci proiectul a trecut. Da, dar nu e discount. Mie la ora actuală, mie indiferent ce luptă încerc. Așa că nu e o singură. Lăsați că la primar. Așa zici șnelelul, indiferent ce luptă încerc. Sau aflat indiferent. Păi nu, panorama de acum începe. Da, uite domnul Ungureanu. Abia așteaptă. Eu n-am decât să stau să zic ciuc. Așa mai bune panorama nefilmată. Domnul primar, vă rog frumos. Da, următorul. Acum, următorul proiect. Acum vorbim la drept cum și doamna, lăsați-o, că chiar panorama. Mi-a mai zis și mie, colie, bă, ce dracu-i la tine. Domnul, haideți că doamna, următorul proiect, doamna ne așteaptă. Da, doamna Elena. Așteaptă. Se aprobă contul de execuție. Trimestru 1 și 2. Vă rog frumos. Să se uite numai la mine. Pentru cele două secțiuni. Pentru cele două secțiuni. Dar eu n-am ce să spun. Întreb. Aveți vreo neclaritate la contul de execuție? Întreb pe toată lumea. Am pus materialul din timp. Neclaritatea este ce ați chemat. V-a chemat domnul primar. Domnul primar v-a chemat. Înțeles.
Păi domnule, dacă se ridică o problemă, cum să nu chem? Da. Deci preventiv. Domnul Primar m-a chemat preventiv. Domnul, vei cum s-a dat problema? Pe aceea este preventiv. Deci, nu se face în sănătate, să aplică la sănătate. Să vorbească specialist. Da. Suntem economiști. Dacă sunt discuții vis-a-vis de proiectul acesta. Dacă nu spun la vot, cine este pentru? Liberă, doamnă. Mulțumim, doamna. V-ați liniștit și dumneavoastră, doamnă. Te poți filma, v-ați liniștit tot. Să plătești. Probleme diverse. Deci, domnul Tuzus, mă rog. Vreau să vă întreb, domnule Coleș, ce am rezolvat când am făcut achiziția căminului cultural? Exact ce am rezolvat când am făcut și că... Domnul Dogare, vă rog frumos, lăsați-mi domnul Tuzus să termine și după aia... Ce problemă s-a rezolvat? Am avut, noi așa, o ambiție să luăm cămin. Dar ce, a plecat? Undeva? Nu a plecat, dar... E acolo. El o să avem cămin. Stă pe terenul comunei Aseu, din ce știu eu. Domnul Tuzus, vreți să vă răspund eu? Da. Păi, nu l-am cumpărat pentru că suma este exorbitantă, din punctul meu de vedere. Solicitat. Da, să vă răspund. 250.000 de euro. Cine a negociat? 1, 2. Chiar dacă negociam, nu cădeam sub 150.000 de euro, sub nicio formă. Dar de unde știți treaba asta? Vă spun eu, de la 350.000 nu s-a... Omul e mai câștigat acum. Asta e una. Doua problemă. Ani și-o scos să bani. Nu uităm că totuși domnul Angheluță... Mai are contract de concesionare pe terenul la primărie doar pe 4 ani. Și ce, nu mai face contract de concesionare? Mai vedem, mai discutăm. Ești obligat. Mai discutăm. Ești serios. Nu se poate. Așa ceva nu se poate. Dar de ce să nu se poate? Dar contează în ce condiții. Da, adică ne impune domnul Angheluță nouă să-i concesionăm terenul? Nu, că concesionul scrie pe durata existenței construcției. Ești obligat. Iar după trecerea trei... Și mai sunt și alte care are drept de... A reușit să închidem. Oricum se închide toate magazinele din... Cămin cultural, nu o să mai avem unde să facem. A spus că am reușit să închidem toate magazinele din zonă. Argumentați-vă, rog frumos. Păi da, când vezi drumul la supermarket, mai funcționează magazinele din zonă. Cum sunt concurența creează? Mai vedem. Mai vedem. Oricum putea să interziceți dumneavoastră să fac acest... Nu, dar noi trebuia să negociem prețul și atunci luăm decizie. Atâta timp când ne-a spus omului că suntem interesați, vă mă chemăm noi... Nu, domnul Dorin. Și ultima dată când a venit domnul Angheluță, ce a venit să ne spună că se lucră de ședința în fața faptului... I-a propus o sumă? Da, eu l-a rugat să vină cu o sumă, să ne spune efectiv... Care e ultima sumă? Dar nu i-am propus. Să facem o comisie care să analizeze oferta. Dar și propunem. Eu tot din eu sunt unul din care din cei care au participat la toate întâlnirile cu domnul Angheluță. Așa. Eu am făcut proiectul de hotărâri pentru achiziționarea acestui imobil și nu pot vorbi așa. Ba da. Pentru o expertiză. Nu, pentru achiziționarea acestui imobil. Păi, achiziționarea așa. Deci prima dată, când a venit domnul Angheluță, la prima discuție, ne-a propus 370.000 de euro. O sumă care a căzut. 50. Și ultima dată, acum o lună de zile, în birou la domnul primar, a spus că sub 10 miliarde nu scade. Și atunci? Și atunci, cum dacă noi am luat imobilul ăsta? Avem bugetul comun. De 2200 și de metri pătrați de teren, cu tot cu teren, deci construcții plus teren, așa, și am dat 5 miliarde, cum putea să dăm pe clubul ăsta 10 miliarde în condițiile care terenul e nostru, i-a primărit. N-am negociat. Ba da, am negociat. Trebuie să nu negociere vrei dacă noi am stat două persoane din partea primăriei și putem să în față, în față și o să spun 10 cont, miliarde, nu pot. Trebuie să-i cont că ce ai luat de aici... De ce negociere mai vrei? Ce ai luat aici, ai luat de la licitator, de asta ai luat la prețul ăsta. N-are importanță, e bugetul comunei, cât de la licitator, cât de la un concetățean, cât de la indiferenția... Să vedem când terminăm noi construcția asta. Când o să terminăm noi construcția asta, cu ce bani terminăm? Dacă o luam, cu ce bani făceai construcția asta? Pentru că mine de la Compania Națională de Investiții, dar nimic, nu sunt bani pentru primării, dar de cămin cultural face și la Coș. Cum face cămin la Coș? Noi în comun, noi în comun asemenea, suntem în stat, avem un cămin cultural. Dacă vrea să știe lumea exact, spuneți exact cum e. Pentru primării nu au încă fonduri și nu se face. Pentru căminii culturale se face și la Coș. Ați văzut că dar de 2008 și au făcut 3 cămini culturale toată țara. E bine, am văzut la noi 3 cămini culturale. Dar nu ne ajută și la noi. Ce-a gata, s-a făcut. A fost problemă. Se folosește lumea din magazin și poate era bine așa, poate e mai bine așa, nu știe nimeni. Lasă că îi închiriem spații comerciale să facem de la complex. Dar cine să închiriem? Atât timp după Neanelu vezi că are și el o vârstă. Ce vrei?
Nu, dar ai fost vorba din preț asta, adică pur să dai atâta bani. Mi-a fost discuția din preț. Da, da, de fapt, ai fost discuția. Așa spate. Lăsați colegul de din fața primării și faceți coafiuri aici. Eu sunt sigur că niciun consilier din Consiliul Local nu ar fi împotriva achiziționării acestui club. Da, dar mă gândim rezonabil. Nu venim așa cu prețul de astea explicate. Păi dacă trebuie să-i propunem o ședință, aici trebuie să-i propunem la preț. Ori în sala asta, ori în sala asta. Dorere, i-am făcut eu probleme personale, i-am făcut, când ne-am dus la vizită. Da, domnilor, dobre, avem dreptul să... Alte probleme. Domnul Ciobănașu se surmă. Alte probleme, vă rog frumos. Ce să puteți? N-ați votat din... Domnul Bobic, vă rog. Dacă tot a venit discuția legată de clubul ăsta, când o să aduceți hotărârea de Consiliul Local cu întabularea clubului? Nu, la complexul. Complexul. I-ați dat drumul lui... Este hotărâre din Consiliul. Am avut noi atic, la unde este hotărâre din Consiliul Local? Pentru intabulare? Păi din trecut în domeniul public, domnule. Clădirea asta, din valoare asta, luată din bugetul local, trebuie trecut în domeniul public. Este hotărâre din Consiliul din trecut în domeniul public? Domnul Vici spune că urmează ca luna viitoare să vedem. Urmează să luăm, mai? Proiectul de hotărâre. Aveți declarat sediu Serviciului Public de Apă și Canalizare. Am propus că facem sala de festivități acolo. Că ne mutăm cu sala de consiliu acolo, ca să nu mai stăm cap în cap aici. Prin cele cotețe, prin primărie. Chiar se poate. Perioada de vară, cel puțin, acum putem să facem. Noi am așteptat un răspuns de la... De la CNI cu primărie. Pentru că doamna Popovici consultanță, vă doriți odată unul la primărie. Trimiteți repede o solicitare și un retras de carte funciară și nu știu, l-am trimis, nu mai răspundea. Am mai vintit... Alo, hai, oleacă în sala de ședință. Am mai discutat prin unii, prin alții. Domnul Cristi Lascăr a tot insistat la doamna aceea și ne-a venit un răspuns care e un fel de roz, așa. Deci noi am... Legele europarlamentare și parlamentare. Am început discuții cu un proiectant, să facem un proiect... Și expertiză. Clădire. Nu poți fi... Trebuie să mă discutăm acoperișul întâi. Așa. După aia să faci tot pe bucățele. Dacă facem un proiect pe tot complexul, să vedem ce utilitate îi dă, cum îl compartimentăm, și lucrările să fie pe 2 ani și cu prelungire un an pe 3 ani, se poate. Nu o să avem bani pentru toată... Domnule, eu vreau să mai întreb o dată. Complexul ăsta a funcționat cu sală de nunți pe regim public. Corect. Ce vreți dumneavoastră? Ce să-l mai expertizați? Să-l transformați în primărie sau ce? Nu puteți face sala de festivități în sala de nunți? Ce expertiză mai doriți? Că a venit unul și a zis colțul ăla nu este bun la clădire? Autorizații de la ISU. Ca să dai țelii din primărie, îi trebuie expertiză, schimb de destinație. Deci nu știu dacă mai mergi din Cârciumă să faci primărie fără niște... Dar cine v-a cerut să faceți primărie, domnule? Este complex comercial ăla. Păi și ce facem atunci? Aveți servicii publice. Păi facem ședința Consiliului Local într-un complex comercial sau n-am înțeles? Păi dar dacă am pus sala de festivități acolo, ce trebuie să-i facem la asta? Păi, dar păi nu acum o vreau, dacă nu mai facem primărie și mutăm țiele acolo și, pentru serviciu de apă, pentru sau domnul, ședință, pentru... Domnul Nelu are sediu primăriei, domnule, să nu doar cu distinție. Nu sediu primăriei, domnule. Aia este sala de festivități. Nu-i sediu primăriei, ci sediu serviciului public de apă și canalizare. Nu-i sediu primăriei, sediu primăriei. Păi n-avem treabă un acord. Domnul Cristi. Dați-i, vă rog, câteva explicații domnului Bobic. De ce nu s-o dat hotărâri cu proiectul de hotărâri din intabularea complexului? De ce nu este trecut în domeniul public? Din hotărâri consiliu.
treceți toate bucățele de din pământ și complexul ăsta care am dat atâția bani cu el. Nu știu dacă la complex a fost. Trebuie proiect de hotărâri făcut? Nu este. Nu știu, este domnul? Nu este. Nu este. Dar nu știu câteva ori că nu, dar a fost discuția că să fac... Dar el e intabulat. Acum se face actualizarea documentației. Sigur. Faceți documente de trecut în domeniul public, că nu e o jucărică, e singura... Domnul, îi trebuie să vorbim, îi trebuie un deviz. Ca să-l vorbim frumos, să-i dăm altă față, la câte mari birouri. Trebuie să-i dai o utilitate, pentru că nu s-ai dat bani. Și ușor să transferă. O să fie și cămin cultural, dacă vei cum, dar stau 200 de oameni pentru nunți organizate și alte festivități și era acolo, nu văd de ce nu poți să organizezi altceva. Cămin cultural ce faci și ce nu poți să faci acolo. Nu a avut autorizații de funcționare, nu a avut autorizații de construcții și tot. Dar acum e documentația de actualizare, da. Când e gata, dacă nu l-au făcut, acum nu l-au făcut. Mulțumim, domnul. La următoarea ședință facem. Mulțumim, domnul Nicolae. Două întrebări am și eu. Președintele cu Comisarul de Comandă. Mai e nevoie, domnul Vasca? Eu vreau un cu puterea de la Nelu. S-au început niște lucrări. Am comandat șufa și... Hai să facem jungă. O vine apele în lea. Și doi, am postiat pe terenul de sport, totul e... distrus. Terenul e așa, cu mâini, scaunele sunt, nu mai e niciunul. Terenul s-a tras o parte și am înțeles că sunt camere de la vedere. Niciun infractor n-am găsit noi acolo care zbură. Da, destruc scaunele. O să le punem de scaunele. Toate scaunele sunt... Ia, două, trei ori. Auziți? Nu știu dacă trebuie să le punem din beton sau din scânduri sau din ceva. Sunt multe comuni în țara asta, cum o fie, în care au teren organizat și au plasă, și au scaune, și au tribune, și au tot ce le trebuie. Nu se vandalizează ca la noi. Și nu odată, de două, de trei ori s-o vandalizează, s-o rup scaune, s-o rup și nici o vinovată. Nu au și țigan ca la noi. Bă, da, au țigan. Nu, dar nu e asta problema. Ron, cum vrei să-i spui? Și nu poți să știi că eu au stricat țiganii sau ce le-au stricat. Alea poate să stricat chiar români. Am făcut acea poartă ca să... permitem accesul. Bineînțeles, și așa o rămâne. Și când era la gătul, trebuie cineva să răspundă de ordinii comuna asta. Dacă s-o rupt și la barte, la fel în spațiu, la joacă, ci s-o stricat, s-o smuls tui, intră vaci, aici au rupt tuile. Cine trebuie să răspundă de ceva? Cine? Acolo a intrat, a rupt gardul, a rupt băncile, de două ori a rupt scaunele alea. Și niciun vinovat. Băi, un copil l-ai găsit, ai dus acasă, un avertisment scris la un părinte, copilul tău strica ceva, să găsești ceva. Și aici în față ce cu locală ce la acolo, ce pământ. Păi da, stă tot patru, aici care se zice, nu? Și când nu era, vrei să-ți aduc aminte care a fost stricat înainte să stea la ghere? Primul rând, după ce a fost stricat și poliția locală nu stătea la ghere. Stă unul pe zi, atâta stă. Atâta ce n-am zis. Da, că sunt liber, că muncesc în vina de uran. Da, eu alte probleme. Deci înțeleg că la punte să... Da, comandă. Alte discuții, vă rog. Da. La noi, în punctul Bata, e problemă de-al treilea an, de când rădic problema în ședințe cu izlazul. Acum iar s-au mai bătut, eu luat ambulanța de la teren, de la Păscut, din Păsunat. Ce putem face, domnule vice și domnule primar, în atribuții lui dumneavoastră? Am cerut de atâtea ori de fișer cu rețele. Ce putem face, domnule? Ați văzut, știți dumneavoastră care e problema. Da, domnul Ciobanu, eu am venit cu o soluție, cu o societate, că lemnul nu scoate nimeni la... Dar nu-i marcat, ce se scoate? Cum nu-i marcat? Vorbim sub subiect și predicat la partea publică. Deci noi am început din punctul răsier, metrosul la Vale, așa, și nu se găsește o firmă care să vină să exploateze lemnul. Am încercat să facem o societate, să deschidem un depozit de lemne, să-l cu o firmă care prestează servicii. Da, nu s-o văd, dar ce numai? Altă variantă nu mai văd. Până nu... Cine vine să ne ia lemnul ăla la prietul ăla, lemn de chezat și foi și... Domnul doctor, am avut ședință cu el, tot așa, a fost o ședință foarte aprinsă, doar ia bani din la APIA, din astea, din... cum dispune el. Programul APIA. Da, programul APIA și vă dați cu greb la
șosez niște bolovani, exact asta e la care au apă. Primăvara cu greva, dar nu am înțeles că e sumă de 6 miliarde. Ce se face cu banii ăștia? Păi ce se face? Tocmai asta, că crescătorii de animale nu sunt ajutați. La veșurii de cereale, la moinești le-au dat utilaje, le-au dat cosituri, tractori, la nici izolare. Noi plătim și fac, ce bine, nu intrăm în amenul. Eu așa aș fi văzut-o, să dea tot izlazul la asociații, tot izlazul. Ia redevența de la, sau cum îi zicea, subvenția de la APIA pe ăla care e depus și în continuare curăță de 50 de hectare în fiecare an și îl depui la APIA. Dar el foarte frumos și-a luat numai ce a fost eligibil, 318 hectare, ia 6 miliarde de 400 de pe an. Nu și-a luat domnul Vici, că noi am dat, el nu este da. Mai presus de Consiliul Local. Consiliu nu era, îi spun eu, Consiliul Local i-a dat. Dar i-a dat cu caiet de sacin, unde el avea niște obligații pentru întreținerea acelui teren. Are întreținere pentru ăla care e eligibil, dar pentru restul și nici pe ăla nu se întreține. Vreți să mergeți? O singură comisie a fost de când sunt Consiliul ăsta, din 2008, o singură comisie din care am făcut parte și am spus acolo că lucrările mai sus menționate, care au în tabelul ăla, nu s-au executat. Și atât, o mai văzut cineva o comisie în care noi, Consiliul Local, care l-am concesionat, să ne ducem să ne vedem, păi cine să fac eu comisii? Dar interes, că nu dacă nu am făcut, dar și acum a venit la anul și vrea să-l concesioneze tot ca să ia 20 de miliarde. Dom'le, să ia 40 dacă vrea. Luăm exemplu de la Bolătău, Zemeș, partea aia. Intrați, că e pe lângă drum și vedeți cât e din greșit și de curățat. El nu vrea nimic pentru că, știți cum e, când e latră, ursul trece. Îi ignoră, voi chema odată pe cineva, uite, ești viceprimar. Ai fost într-o comisie să vezi lucrările pentru că noi am dat izlazul ăsta ca să facă ceva cu el. Să-l recupereze, să nu se mai degradeze, să-l refacă. Nu mai vorbim de pădurea care se întinde. Păi da, dar cine vreau să scoate de sace să vedem ce obligație are? La omorul și-o dat în cap și acum un an, ăsta nu nimic, este și program de pășunat făcut, de cine l-a făcut, l-ai făcut? Nu l-ai făcut, erai ocupat. Da, este l-ai cine? Făcut tu. Da, așa, mi-adus aminte. Sunt multe lucruri care sunt făcute. Păi și ce să facă? Să ducă Consiliul Local să stea gardian pe izlaz? Să curățim izlaz? Nu vezi, cu animale ce avem cu... Păi ce măsuri ați luat dacă a intrat aici așa un cațuie? Păi ce măsuri? Am spus la șeful poliției locale de ien ori, i-am adus fotografii, i-am trimis... Păi atunci, uite, spuneți public că șeful poliției locale e vinovat pentru toate... Ce poliției locale era la frangă cu mașina poliției, beat pe drum, în toate vineri? Am pus amendă la cei 7 vaci și încă 2 au fost în alte zi. Uite că se rezolvă. Am pus amendă la 3, uitați, de la domn doctor listă, în care dânsul mi-a dat, nu le găsește. Nu le găsește. Nu le pune nimeni, nu le găsește. Nu le găsește. Ce v-am cerut? Ce pot să fac mai mult? De ce ce fac? Să dacă ieși eu un vizit să plătesc vacile în comună sau cum? Văzește și vacile, poate impresionezi pe cineva. Da, da, da. Domnul... Dar eu știu că trebuie să meargă folia vaca. Dacă nu sunt identificate, o fi aduse la primărie. La primărie, la Comănești, vă spun eu, se confiscă tot calul care îl găsește prin oraș, poliția locală. Vă spun eu, cu siguranță. Și îi ține acolo și ca să-și recupereze, plătește 500 de lei. Că să facem program după amiază. Facem program după amiază. Ați primit normal de hrană, nu mai... Dacă domnul doctor spune că nu le poate identifica ale cui sunt, le confiscăm, noi le aducem la primărie. Găsim noi un țar ca aici, unde să le ținem în oameni. Domnul șef, trebuie să meargă cu domnul doctor. Domnul doctor trebuie să plătească amenzile la ghidii, cât doctorul nu îngrijește izlazul rușinar. Nu proprietar. Noi am spus vacile pe izlaz, el beneficiază de atâția bani sau să pui banii. Și domnul Dogariu a spus că nu putem face nimic. Oare chiar nu putem să facem nimic? Păi era ironic treaba. Haideți să stabilim foarte frumos o comisie care să... Dar mergem între consiliul local pentru... Domnul Pui, am dat 10 ani, iar vorbim. Nu, dar nu... Vreau să nu mai existe primul sau alt. Facem ceva care să și finalizeze. Ia. Pentru că domnul doctor l-am chemat în enumărate ori aici. A venit, ne-a povestit frumos și elegant, cu așa știi cum știi domnia lui să ne povestească. Păi și și-o plecat. Și-o plecat și noi am rămas tot așa. Și ne lamentăm în continuare că oamenii se bat, că izlazul nu-i curățat, că aia nu-i făcut. Da, domnul președinte, am mai avut o propunere. Ne oprește cineva să ne ducem, să facem o comisie, să controlăm un pic izlazul și după aia să-l luăm, să-l tragem aici. Nu, cine să fie chemați, văzut planul lui de muncă. Simplu, planul lui domnul primar. Din punctul meu de vedere, la el e limpede, că dacă are concesionat acest rând, trebuie să aducă și el. Domnul președinte, ia bani cu el.
Banii vin de la Abia Seara pentru Ișa. Bănuiesc că nu știu ce fac acolo. Se referă la partea aceea. Are dreptate, doamna. E teren care e în pădurii și îți lasă în pădurii. Dar mergem cu toți. I-am mai promis, domnul, i-am zis să facă la mai la barte acolo, s-a făcut parcul ăla distractiv. Să nu se mai vină cu animalii în centru acolo, l-a făcut vaccinul. A zis la gura bărți, am cerut permisiunea și de la dumneavoastră și de la domnul Vici. S-a zis să fac o țavă de 6 metri cu pilon, cu veriști. Doctorul nu să fac. Da, o zis că faci. E din 2 luni de zile, nu am mișcat. A zis că merg și eu să ajut acolo. Nimic. Domnule, mai are și alte afaceri, domnul Vici, unde o mai fi avut el și nu are timp. Domnule, și noi trebuie să-l ajutăm la anul, când vrea concesiune, să facem cât de public se poate chestia asta, să vină altcineva din alte comune, din alte comune, să-l închiriem, să-l dăm altcuiva. De ce să-l închiriem pe domnul doctor Mereu, dacă el atâta poate? Ce dă? Da, bineînțeles, să-l tot forțeze, iar vreo 6 miliarde. Ia schimba aceea, domnule, să facă aia, să facă aia, să facă aia. Acolo, fii cu caii la insecte, vii de acolo, de acolo, tot un bar. La banii, face mizerie, face bani. Ați acolo la gura, vreți, este limba aia. Eu trebuie la primărie autorizație. Am venit la doamna Vici, am venit la drum. Am vorbit, gata, dacă ai vorbit, faci. Dar Marte avea autorizație? Da, da. Da, o soluție ar mai... O soluție ar mai fi, dar nu știu... În ce măsură poate să ne rezolvă și o colosime, că am înțeles că ei taie avizile astea. Să angajăm, mai avem două posturi. În locul domnului Țâncu, să angajăm un băiat care are studii silvice și să meargă foarte frumos cu geanta să taie la populații. Bă, vrei lemn și uite așa se poate curăță. Băi, te duci, mi-ai tăiat doi copaci, trei copaci, ai curăță creangă, ai așa, și uite așa se defișează. Dacă ești pădurii, dar tu nu ai avut de-aia unul primar. Cine îl întreba în anul 90? Trebuie început de undeva. Inspectoare de asociat, dacă nu veniți, nu vă dați cu ceva. Ideea este bună, că trebuie început cu ceva. Așa dacă nu facem nici... Dar nu are voie, nu se poate așa ceva face. Cum să n-ai voie? Așa poate. De ce n-ai voie? Așa e legea. În primul rând ar fi trebuit depozit, unde se depozită materialele noi, să vină la populație, început ca oameni, că noi am mai zis, da? Așa au rămas. Dar dacă nu se poate... Nu se poate, da, la Locoșoară. Ai pune proiectul din nou cu societatea aia, măcar o rană. Păi, dacă nu-l face societățile profilate pe asemenea serviciu, trebuie o societate la primărie care va fi nerentabil pentru că nici cei cămini nu vor să le iei, că e nerentabil. Și începem acum a face o societate să o plătim din dincoace, din banii oamenilor. Nu din banii oamenilor. Păi, dar de unde? Dacă o societate specializată cu drujbă, cu meseria, protecția, v-am spus odată că efectiv un metru cub bilion în comună știe toată lumea. E 300 de lei la vânzare, la populație. Trebuie să dai 300 de lei. Dacă pădurea asta fiind a oamenilor, a comunii, angajează o firmă, dacă nu putem noi, o firmă care să aibă autorizație, atestată în exploatare. Ai făcut, păi domnule, cât îmi iei? 70 de lei să-mi exploatez în masa lemnoasă, da? Mai costă 40 de lei transportul până unde? Într-un depozit care trebuie să facă primăria, nu oamenii. Ai ajuns la costuri de 1110-120 de lei, numai un pic. Societatea care îl exploatează, o firmă care îl transportă într-un punct de... De acolo, cetățenii, dacă tu ai costul 120 de lei, îl dai cu 140, poftim, sau cu 150. Păi tot e mai bine 150 decât 300 care oamenii plătesc prin masa lemnoasă la momentul ăsta. Dar care le mai fac? Ai fac și ai vrat și ai de toate. Domnul Dogariu, e foarte bărat, ai niștit. Păi nu, dacă plecăm la ideea că nu se poate, nu se poate. De câte ori s-a scos până acum la licitație? Da, dar să-l cumpăr. Nu, nu, domnul Puiu, nu e același lucru. Asta avea profit. Domnul Puiu, nu e același lucru la încredința masă lemnoasă cu a face prestări. Dar la populație aici. Am înțeles foarte bine, dar el care vine... Păi, domnule, valoarea lui de 62 de lei metru cu... Dar de unde exploatează? De unde iei tu lemnul ăla să-l exploatezi? Prețul e de 2 milioane, 3 milioane. Dar de unde iei tu lemnul ăla ca să-l exploatezi? Dar de unde iei tu lemnul ăla ca să-l exploatezi? Hai să facem depozitul, hai să scoatem la licitație servicii de exploatare, să vedeți cât ne costă de metru cu... Eu am zis altceva. Că facem la licitație. Am zis altceva. Așa, să facem depozit. Da? O depozit atât. Că firme care prestează exploatare sunt. Băi, nu-l putem vinde cuiva ca masele noastre. Și cât el e 62 de lei sau 65? Cât costă un metru? Cum te scoți? Cu 70 de lei spune sigur că vin firme care ți-l exploatează. De ce nu? Lemnul adus în depozit vă costă 120-130 de lei. Atât, da? 120 și dacă dai... Și lemn de braș, îl dai costă 100 de lei. Lemn de braș. Corosipic o scos cu 33 de lei acum la licitație. Și noi de ce nu puteți?
Avem cu 300 și fac, ești și capul. Adică acolo ține pe cu 300 de lei. Cu 30 de lei. Domnul primar, chiar din eu înregistrăm un profil. Câștigul este cât ai curățat izlazul. Dar nu vrei să curăț. Și eu sunt văzut acum luna asta. O să până acum nu a avut. Acum luna asta... Uite, luăm de la el. Emir, auzi? Da. L-au avut la prester toate, l-au luat cineva la prester, rediturile astea toate, care ai bine să nu faci. L-au luat cineva la prester. Nu putem acoperi cu prețul ăsta, deci 33, noi în fața cursului contă, poți să-i spui, da, doamne, uite, 33, o vândut-o cu un Silvic. Când îi mai ia 70 de lei scos, nu? O firmă de prestatoare de servicii. Îi mai ia 70 lei, 33 și cu 70, e 103 lei, nu? Mai pui transportul până la depozit, 130, 120. Mai pui tu ca să plătești omul care stă în depozit, 150. Și-l vinzi la populație cu 150. Chiar dacă nu câștigăm, dar trebuie să câștigi neapărat, ai curățat izlazul. Și pe 1000 de metri ăștia sunt marca, marcatura care este făcută, aia într-un an, doi, nu ți-o mai recunoaști pe Ion Silva sau cine de lucrurile în abilitate. Zici că nu mai e bun. Cine scoate lemnul, ceea ce firmă se bagă și pe unii scoate lemnul. Da, atunci o să vedem că o să mișcăm treaba, dacă nu... O să vedem atunci la prețul, o să vedem atunci la prețul. Nu-i bine, nu-i bine. O să vedem, atunci să vedem. O să vedem, deci mai să vedem. Și mai scutem, domnul președinte, intrat în vacanță. Nu-i convine, că gestiunii la lemnul cea. Domnul președinte, mai știți ceva? Auzi, mi-a dorit, dar dacă tot te opui la tăiat, dă o soluție. Uite, domnul Ciocnașul întreba, cum facem cu lemnul ăla? Dacă vă opuneți la toate, eu am venit cu atâtea soluții. Vă, societatea noi bună, om să angajăm la primărie care se vând loc o ciocată, noi bun, prestatoare de servicii, noi bun, dar după ce a trecat acolo și s-a lăsat pe gubaj, la drumul autobuz. Da, hai să mergem la... Nu în lococioasă, vreau să mergem la față la locul. Faci o firmă la curățare, fac la curățare. Da, să încheiem o firmă, nu mai terminăm discuția. Păi și cine să-l vândă? Hai să mergem la locul. Hai să vedem cum a fost el. Asta este islazul... Asta am întrebat eu. Asta am întrebat eu, domnul doctor. Acum l-am întrebat. Dar au rămas? Dar e păturit. Haideți că eu vă mai spun o chestie. Nu, noastră noi răspundem de ea. Și izlazul pe care l-are concesionat, domnul doctor are de asemenea material. Da, da. Și aia ar trebui responsabilitatea dumnealui să intri. Nu are, are 1-2 km. Dar mă rog, asta e altă chestiune. Haideți atunci, luați legătura cu Ocolul. Da, da, și vedem cu la 300 din... 30 de lei, o soluție, și o luăm alte și depunem în consiliu. E vorba de preț, asta e. Aici e prețul. Mergem la curte de conturi, ne consultăm cu domnule. Ei de control, dar de mă vă rog, alte probleme. Care a mai la Ciobănuș, acolo pe marginea străzii s-a făcut un șanț de altă fiecare, care o aparțin de urmă. Aia, de la șoferie, da. Da. Și acolo trebuie o rigolă, domnule primar. Trebuie o rigolă să fie apa. Doamne, la Consiliu, la drumurile naționale, noi nu putem cheltui brice. Dar nu, dar e sub boltă acolo. Păi acolo să fie apa și de acolo pleacă și șanță. Păi și sub boltă, aia o facem acolo. Domnul, a rămas mai un metru jumate, ți-i dă două să plece apa. Dar trebuie cu fier, domnule, trebuie făcut ceva ca să scurgă apa acolo și o iei pe șanță vale. Zona CFR-ului, noi n-am putut. Adică trebuie să facem ceva fără cheltuială. Și atunci când facem noi. Să băm o leacă, să duc apa acolo. Asta soluția. Da, dar trebuie mai punem niște balastru sub botă. Trebuie să se ridice. Dar trebuie să iei și din pământ să fac să scurgă apa. Eu fac cum mai înalt șanțul decât drumul. Da, da. Apa o ia pe basoala la față. Ce facem? Mă uit la domnul Dogan. Eu sunt de două. Ce facem cu puntea? Nu se zâmbește. Apropo de ce spuneți dumneavoastră, domnule, dar chiar nu putem pune mâna pe o sapă și pe o lopată noi oamenii și să mai facem câte ceva? Pentru că zilele astea m-am crucit când am văzut că angajații primăriei... Angajații primăriei cosește iarba în fața gospodărilor. Dar ce facem dacă nu vrea? Este un plan, al dumneavoastră, dacă mi-amintesc, e gospodărirea comunii. Și dacă omul vrea să așa, dar îl taxez, domnule, dar n-am casă, am grădină la stradă și eu m-am dus și mi-am cosit iarba în dreptul grădinii la mine. Adică domnul îmi lăsa gospodărinii să iasă casa în fața casei mele. Mare lege ca să iei. Nu se poate. E cheltuiala primăriei că s-a consumat carburant, s-a consumat ulei, s-a consumat foarte mult acolo. Păi aia e că învățăm pe oameni până era fost până și domnul Traicu. Dar mai să ia omul și o lopată și o sapă. Nu vrea, domnule, am făcut atâtea porțele, eu am făcut la toți oamenii. Ce bine mai era când era fost când m-a zis, adică oamenii sunt acolo și ei l-ai zis. Nu. Vorbesc cu ce mai văd sigur, cu primăria. Eu spun că există acel plan aprobat. Educația ultimilor 30 de ani. Acolo sunt și făcut pe șanonul. Educația ultimilor
30 de ani asta este. Da. Și mai am înainte de 89 fiecare în fața porții plătea așa. Vine Paștele mă tot, vine acolo următor ai. Doamna Vici, nu avem crengele alea acolo, hai să le luăm de acolo. La val, să știi. La brăbule, tu care ai vrut să și ați da. Promis că facem un gar ceva, bine, toate vitele acolo. Da, am doi oameni, domnul Traicu, doi oameni, atât am primit. Gata, gândiți-vă că ați promis că pentru ciobanuș. Păi am promis, domnul Traicu, dar cu doi oameni la patru oameni. Da, las că vină și la alta, treabă, sunt destui. 54 de ani, să vadă ceva. Acum și-o lua poplu, oar, că e buldo stricat, și-o lua fiecare zi. Mai vin și ceilalți doi. Și mai am o chestie la școală acolo. Porțile alea de sudate sunt legate cu sârma, așa stau. Rușine, domnule. Păi și trebuie să stai la o ședință, la o lună, ca să vii să spui când porțile sunt păi, dar acum am văzut și eu. Un telefon, băi. Dar acum am văzut, domnule, dar când se spun? Sunteți consilierul domn primar și eu nu-i spun domn vici. Toată ziua lui Dumnezeu. Domn vici, domn vici, domn vici. Alte probleme. Mai suspinea Nelu pentru dată, că a rămas axat. Domnul Logariu. Mă rog, doamna. Deci, domnule. Are scrisă către populație și trimisă acasă. Au mers și a anunțat omul dacă este nevoie să-și amenajeze spațiul din fața porții. Șefe, mai degrabă decât să-i face științare, să-i la poartă și bază un pic obrazul și să vă îți place ce e. Cât ai fost eu ieri? Aici au fost la toată lumea din casă în casă. Care a fost? Care a fost? Măsuri, care a fost? Zona a cosit, de la vară de Zona. Care nu a cosit, ce mă doare mie? Cosit toți. Toți. Gresc. Toți au cosit. Unul a cosit. Deci suntem. Care? Oamenii nu știu. Nu, domn primar, nu. În locul, un om nu a cosit doar în locul. În urma asistării, spune-mi. Nu știu nimeni, s-au spus să-i înătate. La unde e? Care-i Zona? Care-i? Am atât de la scaune la vară. Păi așa, că nu a ajuns oamenii. În urma asistării, oamenii s-au sensibilizat și-o... Să văd care o cosit. Merge și merge, putem și putem. Da. Unde nu-i cosit, nu stă nimic. Dacă nu mai sunt alte probleme, de fapt ședința închisă. Am zis că nu pare locul să te vină, nu?